Ce părere ai de Playboy Carti că poartă tanga? Bă, nu poartă tanga distrus. Și Cristi a zis că este idolul lui și că vrea să poarte și el și a zis să-i dau și eu un body și n-a știut ce face cu el și l-a luat pe el gen, și a plecat în oraș. Atunci când a zis el că nu l-am lăsat să plece în pantaloni scurți, de fapt a vrut să plece în body și de asta ne-am certat, dar n-a știut ce să zic, era acum pe live. Sunteți distruși mental și voi chiar credeți distrușilor? Voi chiar credeți că eu port tanga? Ok. Ok, și care nu, neironic, care e problema, Andrew, că care zici că sună plauzibil, care e problema? Explicați-mi care e problema.